Fostul primar al municipiului Baia Mare, Cătălin Cherecheș, a fost eliberat din închisoare, deși DNA s-a opus. Tribunalul Maramureș a menținut definitivă decizia de eliberare condiționată. Vă reamintim, Cherecheș a fost condamnat în noiembrie 2023 la 5 ani de închisoare cu executare pentru luare de mită în formă continuată, iar în ziua pronunțării hotărârii definitive a fugit din țară. Altă interdicție nu am decât cea de a fi ales în funcții publice. În următoarea perioadă puteți părăsi și țara? Înțeles. Aveți de gând să plecați undeva în străinătate? Da, am de gând să merg, să mă întorc și dacă lucrurile se vor orienta spre un plus de pedeapsă, bineînțeles că mă veți vedea, la fel cum ați văzut acum ieșind, mă veți vedea și intrând, pentru că înțeleg greșelile pe care le-am făcut și merg înainte și mi le asum. Primul lucru mă voi duce la tata la mormânt și al doilea lucru, o să mă scuze soția, o să merg să îmi iubesc soția.